Inga s-a prăbușit în căutarea unui cadou demn pentru aniversarea soacrei. Elena Sergievna era o doamnă pretențioasă, cu obiceiuri de regină necoronată, iar ca caracter un mentor veșnic, care își primea deja copiii adulți cu ocazia și fără ocazie. Gleb se simțea bine, s-a evaporat din nou în călătorii de afaceri în Europa. Acolo va cuceri parteneri potențiali cu farmecul său, convinându-i să semneze un contract avantajos pentru el. Dar ce să facă ea? Cum să o surprindă și să o bucure pe Elena Sergievna, astfel încât să nu se facă de râs la banchet? Inga și Gleb erau căsătoriți de aproape 20 de ani. Dar ea nu s-a obișnuit niciodată cu capriciile celei de-a doua mame. Bine că soacra era impecabil educată. Fiica unui director din epoca sovietică. Inga uneori avea impresia că, în concepția ei, mama lui Gleb a rămas pentru totdeauna în acele vremuri. Nomenclatură în toate. Ordine și disciplină clare. Doar odată, printr-o minune, Inga a reușit să înțeleagă că nimic uman nu este de fapt străin Elenei Sergievna. Atunci a dormit la soacra ei și, în timp ce discutau, au băut o sticlă de vin. Inga nu și-a putut imagina că interlocutoarea ei, după câteva pahare de vin sec, va vorbi atât de fără gris. Dar ea este destul de vie, doar că poartă mereu o mască, s-a gândit atunci Inga, și nu i-a spus lui Gleb nimic despre dezvăluirile feminine ale mamei sale. Așa va fi mai bine. Buticue, haine, încălțăminte, accesorii, cosmetice. Nu, toate acestea nu se potrivesc pentru aniversarea de 60 de ani. Și Elena Sergievna avea deja toate acestea din plin. Toți cei 3 soți ai ei au răsfățat-o, au îngrijit-o, au protejat-o, nu i-au refuzat nimic. Acum fiul se străduiește să-i asigure o viață confortabilă, să nu fie constrâns de mijloace. Cu niciunul dintre soți nu a trăit mult timp, de ce nu i-ar fi ajuns? Inga și-a interzis imediat să fie răutăcioasă. Ea trebuie să-și amintească mereu că, fără participarea soacrei, nu ar fi avut pe Gleb să întins visătoare, neavând grijă de trecătorii rari pe stradă în acel moment. A împins hotărât ușa unui salon de bijuterii. O bijuterie din aur, un cadou pentru toate timpurile și datele. O investiție specifică. O completare la ținută. Acum va alege ceva special. Din fericire, suma pentru cadou de la Gleb a fost considerabilă. Inga a repetat în minte, ca pe o fișă. Să repetăm condițiile problemei. Avem o femeie cu ochi gri verzi. Culorile ei preferate în îmbrăcăminte sunt negru, alb, roșu, galben și tandemul lor. Așa că alegem ceea ce se va combina perfect cu aceste date similare. S-a gândit puțin și a continuat. Mi se pare că, în acest caz, clasicul genului vor fi cercei rafinați cu pietre prețioase naturale, smaralde de o nuanță verde intens, încadrate în noblețea aurului. Inga și-a amintit cum, ea și Gleb, în vacanță în Mozambic, au ajuns la o expoziție de smaralde. Până atunci, niciunul dintre ei nu știa că această țară din Africa de Sud, cu plaje minunate spălate de apele Oceanului Indian, este unul dintre principalii furnizori ai acestei pietre prețioase pe piața mondială. Și atunci oceanul se comporta capricios, trimițând valuri mari pe țărm. Gleb și Inga s-au interesat de una dintre excursiile propuse de ghidul hotelului. Excursia era în Maputo, capitala statului, la o expoziție de pietre prețioase, care avea o soartă neobișnuită cu aventuri. În timp ce ghidul povestea pe drum că Mozambic este unul dintre cele mai vechi state de pe pământ, Inga asculta cu o ureche. Nici măcar nu a fost impresionată de faptul că viața aici a fost dată peste cap acum aproximativ 2 milioane de ani. Dar expoziția de pietre a șocat-o. Expoziția era mobilă, situată în capitală într-o galerie de artă destul de modernă, organizată de o comună de artiști locali pentru a îmbogăți cultura localnicilor. Trebuia să funcționeze doar câteva zile, așa că a ajunge la ea era considerat o mare noroc. Inga și Gleb au mers prin sală cu ghidul, care le-a dat căști cu traducere în limba rusă, ca niște vrăjiți. Tocmai atunci, în Mozambic, a aflat că smaraldele, în raport cu un carat, pot costa mult mai mult decât diamantele. Rareori sunt fără defect sub formă de incluziuni interne. Adesea sunt împărțite în zone de nuanțe diferite. Dacă ai noroc și găsești o piatră prețioasă de culoare uniformă, valoarea ei va fi de câteva ori mai mare decât a colegelor sale. În favoare sunt exemplarele de un verde strălucitor și verde albastru. Inga s-a smuls cu greu din amintirile dulci și a ridicat privirea spre consultantul de vânzări, care o privea cu amabilitate în ochi, și a enunțat imediat obiectul căutărilor sale. Am nevoie de un cadou. Luxos, neobișnuit, rafinat.
O bijuterie cu smaralde de maximă puritate, cu un minim de defect vizibile. Pe vitrină nu mi-a plăcut nimic până acum. Aveți ceva similar în salonul dumneavoastră? Sau îmi recomandați un alt magazin? O tânără cu o pregătire profesională, care știa că clientul are întotdeauna dreptate, a început să repete fraze învățate. Întreaga noastră gamă este expusă în sală, dar puteți să-mi lăsați coordonatele dumneavoastră. Poimâine ar trebui să vină o nouă colecție. Acolo ar trebui să fie produse cu smaralde, fabricate în Columbia. Inga a zâmbit confuză. De ce ești atât de sigură că merită să cauți bijuterii cu aceste pietre verzi, produse anume în această țară? Consultantul de vânzări, simțind imediat un teren solid sub picioare, a început să vorbească cu bucurie. Așa că smaraldele de calitate sunt extrase doar în Columbia, 50% din piață este sub ele. Știți ce reprezintă de fapt aceste favorite ale femeilor? Este doar un beril verde. În anul 1935, au început chiar să fie cultivate artificial în laboratoare. A fost un astfel de om de știință, Carol Chatham, în America. El a fost un pionier. Și smaraldele mă atrag și prin faptul că, în vremurile străvechi, doar oamenii de sânge regal și preoții aveau dreptul să le poarte. Se considera că doar nobililor și celei mai înalte caste religioase ar trebui să le fie accesibile astfel de calități, precum invulnerabilitatea și un simț deosebit. Subiecții bogați de sânge albastru erau convinși că piatra posedă cu adevărat proprietăți magice, care îi fac aleși, îi ridică deasupra celorlalți. Deasupra celorlalți, sânge regal, toate acestea par să fie copiate de la Elena Sergivna. S-a gândit Inga, a înțeles că, în această privință, fata era bine pregătită, dar scopul nu a fost încă atins. Lăsându-și vizitcardul, a cerut vânzătoarei vorbărețe să o sune imediat ce noile produse vor fi pregătite pentru vânzare. Seara, ea i-a raportat deja lui Gleb că, din păcate, cadoul nu a fost încă cumpărat. Nimic nu i-a plăcut pe vitrină, dar va aștepta un apel de la angajata salonului despre noile sosiri. Soțul ei a liniștit-o puțin, povestind că negocierile decurg bine și că în curând va fi acasă. Și a mai venit cu o idee de cadou. A rezervat pentru mama sa o croazieră pe mare pe un vas de lux din America în Europa. Cabină de lux. Serviciu uimitor. O serie de opriri interesante pe parcurs. Ar trebui să-i placă. A iubit întotdeauna să călătorească. Și aici nu trebuie să se mute din hotel în hotel pentru a vedea ceva. O hotel flotant este mereu la îndemână. După ce au vorbit destul, s-au despărțit mulțumiți unul de altul. Cadoul pentru soacră era, practic, în buzunarul lor. Iar după câteva zile, Inga a primit un telefon de la salon. Au găsit cercei minunați cu smaralde transparente frumoase. Și forma cerceilor era atât de elegantă, subliniind aristocratia celei mai prețioase pietre, încât Inga nu se mai sătura de bucurie. Nu a fost niciodată invidioasă. Să arate uimitor orice altă femeie. Concursurile de frumusețe sunt o idee prostească. Totul este guvernat de individualitate și puțin de farmec. Restul este, de obicei, artificial. Dacă cadoul îi va plăcea Elenei Sergivna, va fi fericită. De ceva vreme, în mintea ei s-a născut un plan, să spunem, absolut fantastic. A vrut să-i facă Elenei Sergivna o altă surpriză. Dar ideea era atât de instabilă, atât de greu de realizat, încât aproape că nu spera că din aventura ei va ieși ceva. Și totuși, acum seara stătea pe internet, adunând informații, analizându-le. După ce a adunat datele, a oftat. Până la sosirea lui Gleb mai erau doar 2 zile. Nicio problemă, se va descurca. Inga în acea seară a cumpărat un bilet dus-întors spre soci, chiar și în cele mai puternice familii, care există pe baza încrederii totale, soția poate avea un secret de la soț până la o anumită vreme. Și invers, când oamenii știu mai puțin, dorm mai bine. Ea va face totul singură. Elena Sergivna se pregătea pentru aniversarea sa regal. Invitațiile nu erau doar simple, ci cu vignete. În centrul cadrului era ea, în jurul ei o eclipsă necesară, pe conturul căreia se desfășura un model elegant. După multe critici, a fost ales un restaurant potrivit, respectabil, la modă, cu o bucătărie excelentă, o listă de vinuri admirabilă. Cu ținuta, coafura, machiajul nu vor fi probleme. Soacra Inga avea și stilistul ei, și vizagistul ei. Îi vor crea o imagine, fără reproșuri. La 30 de ani nu trebuie să arate, ar fi ridicol. Dar la 40 de ani cu o coadă mică, asta ar fi, probabil,
destul de bine. Elena Sergievna era în anticipare, așteptând o surpriză plăcută de la singurul ei fiu. Băiatul stă foarte bine pe picioare, evaluează totul cu luciditate, ar trebui să înțeleagă că apartamentul ei este obosit, necesită o renovare capitală, o renovare completă. Și de ce să suporte toate aceste grisi? Mai bine să se mute într-o nouă locuință, undeva mai aproape de Gleb și Inga. Aici, desigur, există un mic parc drăguț, prietenele ei locuiesc. Așa că poate lua un taxi oricând. Încăpățânatul Gleb nu i-a dat să ia permis de conducere, niciunul dintre soți nu i-a cumpărat o mașină. Au spus că este neglijent și distrat, că va avea un accident. Și nu vor să riște cu ea. Discuțiile despre apartament Elena Sergievna le-a purtat cu fiul ei de mult timp, din umbră. Și el tot promitea să se gândească. Ea a sugerat din nou și din nou, săpând cu degetul ei cu manicură stridentă tencuiala din coridor, suspinând teatral că nu vrea să întâmpine bătrânețea în această neglijență. La urma urmei, are oameni, iar aici este un astfel de Mauvito. Cunoașterea lui Gleb era sigură că el se va strădui să rezolve această problemă. De aceea a așteptat banchetul cu o nerăbdare deosebită. Să explodeze prietenele de invidie pentru că are un fiu atât de minunat și generos. La toți le va mâna cheile apartamentului sub fanfa în cinstea ei. Va fi foarte impresionant. Ziua festivității a sosit inevitabil. Deja de dimineață, atât sărbătorita, cât și toți invitații ei aveau o stare de spirit ridicată. Elena Sergievna nu era neapărat iubită în anumite cercuri, dar, fără îndoială, era respectată. Era încă foarte frumoasă, majestuoasă, fără îndoială, având o minte remarcabilă, educată, inteligentă până în măduva oaselor. Banchetul promitea să fie foarte interesant. Și a fi în societate, a fi prieten cu ea era o chestiune de onoare și un anumit statut. De aceea, la ora stabilită, toți invitații s-au adunat deja în sala frumos decorată cu flori. Elena Sergievna strălucea. Dacă lăsăm la o parte glumele, îi lipseau doar coroanele pe coafura ei bogată. Tot restul era la locul lui. Evenimentul festiv promitea să devină de neuitat. Prima dezamăgire a fost momentul în care Gleb și Inga nu i-au mânat cadoul în fața tuturor. S-au apropiat cumva modest, ducând-o într-un colț. În sufletul Elenei Sergievna s-a ivit o vagă suspiciune că ceva nu decurge conform scenariului ei. Dar era o femeie educată, și-a pus masca bunăvoinței, s-a pregătit să-l asculte pe fiul și pe nora ei. Dragă mamă, a început Inga cu emoție, întinzându-i o cutie albastră din catifea. Acești cercei i-am ales eu pentru tine și am pus toată sufletul meu în acest proces. Poartă-i cu plăcere mulți ani. Arăți uimitor. Să fie așa mereu. Inga a sărutat-o pe soacră pe obraz, predându-i conducerea soțului. Elena Sergievna s-a tensionat vizibil, dar încă rămânea calmă. S-a gândit, ce tineri steți. Au decis să adauge acest mic cadou la apartament. Apoi toate așteptările ei s-au prăbușit într-o prăpastie întunecată. Gleb i-a înmânat cu un zâmbet un pachet colorat din carton. Mama, ai fost întotdeauna deschisă la nou. Data de astăzi este atât de puțin și atât de promițătoare în ceea ce privește noi descoperiri. Ai avut deja multe ocazii să călătorești în Europa, dar nu ai ajuns încă în Statele Unite. Și acum este momentul să o faci. Să îmbrățișezi într-o singură călătorie atât America, cât și bătrâna Europa. Eu și Inga ți-am cumpărat un bilet pentru o croazieră lungă, relaxată, cu un serviciu excelent. Publicul de pe vas va fi exact așa cum îți place. O călătorie de acest fel nu este accesibilă unui om obișnuit. Cabina de lux este plătită pentru 2 persoane. Dacă vrei, poți lua cu tine pe una dintre prietenele tale. Aici vor fi fericite. Reacția Elenei Sergievna a fost fulgerătoare. Gleb și Inga s-au speriat puțin. Sărbătorita s-a apucat de inimă. Din ochii ei au țâșnit lacrimi. A arătat de parcă tocmai i s-ar fi spus că cineva apropiat a murit. De fapt, acum, aici, la aniversarea ei, a murit visul ei de a se lăuda în fața invitaților cu generozitatea fiului ei și cu disponibilitatea acestuia de a îndeplini toate dorințele și capriciile. Ce să mai spun? Ea deja a lăsat să se înțeleagă prietenelor apropiate că în curând se va muta din apartamentul vechi, deși plin de mobilă scumpă și încă destul de drăguț, în unul nou, modern, cu toate aceste accesorii, așa cum se arată la televizor în melodrame și talk show-uri despre viața celebrităților. Și acum o asemenea înfrângere morală. Copiii ei nu doar că au dezamăgit-o, ci au stricat întreaga sărbătoare,
i-au călcat în picioare ora triumfului ei în fața publicului. În gura mare, sărbătorită a spus puțin: "Ați decis, deci, să economisiți la cadouri pentru mamă. Eu visam la un apartament. Viața devine tot mai scumpă, prețul imobiliarelor devine insuportabil, iar cadourile voastre pentru mine la aniversare miros a ieftinătate. Da, drăguț, și chiar cu fantezie, dar așteptam de la voi cu totul altceva și sunt extrem de dezamăgită, fără să mă gândesc că după o astfel de surpriză nefericită voi dori să călătoresc și să port acești cercei. Totuși, mulțumesc. Mă bucur că ați decis să-mi arătați atenția voastră." Elena Sergievna, cu un zâmbet mândru, s-a întors la 180 de grade, ca o navă frumoasă pe valurile turcoazi, și s-a îndreptat spre invitați la masă. Gleb și Inga au rămas lângă perete, complet confuzii. Toate eforturile lor nu au fost apreciate de mamă și se simțeau ca niște căței răi care și-au stricat stăpânei încălțămintea scumpă. Amândurora le era groaznic. Inga îi era infinit milă de soțul ei, care se pregătise sincer pentru mama sa cadoul său. Și cercei cu smaralde nu erau chiar atât de ieftini, pe cât a încercat să-i prezinte soacra ei. Prețul lor era considerabil, se ridica la o sumă cu 5 zerouri, iar construcția se îndrepta rapid spre 0. Și atunci Inga a decis: "Gleb, am pregătit pentru mama ta o altă surpriză. Am găsit o persoană foarte importantă pentru ea din trecutul ei. Am zburat la Sochi, am convins-o să vină la această aniversare. Mi se pare că apariția lui poate schimba întreaga viață a Elenei Sergievna. El va apărea aici în aproximativ o oră." Gleb a rămas fără cuvinte. Nu se aștepta ca Inga să fie atât de hotărâtă. A zburat la Sochi, soția lui a spus asta de parcă ar fi fost vorba despre o plimbare scurtă la supermarketul din apropiere pentru lapte și pâine. Aceste femei sunt cu adevărat ființe uimitoare. Acum nu va mai încerca să afle nimic de la Inga sau de la mama lui, care i-a lăsat un gust amar în suflet. Viața aceasta este atât de imprevizibilă. Ce va mai aduce această seară? Era recunoscător soției sale pentru că, printr-un astfel de gest ciudat, inexplicabil, a reușit să-l răcească instantaneu. Cunoștea bine Elena Sergievna, care, de fapt, nu era nici rea, nici crudă. Înțelegea că mama lui era singură. De aici și toate aceste demarșuri. Nu a considerat apartamentul mamei ca pe un cadou. Se gândea să investească în această proprietate mai aproape de vară, astfel încât mutarea să nu fie atât de obositoare. Da, feii lor au reușit să se întoarcă din studii în Franța, cu ce pot și cum pot niște băieți sănătoși, puternici, de 17 ani. Nu, el era cu adevărat fericit. O astfel de soție și copii atât de drăguți, aproape adulți. Dar Elena Sergievna nu a avut atât de multă fericire personală în viața ei. Gleb s-a gândit puțin și a decis să-și ierte mama pentru această ieșire bruscă în direcția lor. Ea este singura lui mamă și nu cea mai rea, așa cum ar putea părea din exterior. Seara festivă a continuat în ritmul său. Mai întâi vocile au fost stinse, iar apoi, după băuturi alcoolice, din ce în ce mai animate, șampania curgea ca un râu, coniacul cihlimbar se servea în pahare rotunde, iar pe masă erau feluri de mâncare, vizibil și nevizibil. Toate erau elaborate, netriviale. Toată lumea dorea să încerce. Toasturi, ode de laudă, discursuri măgulitoare și sincere. Totul, ca la orice alt banchet în cinstea unei aniversări semnificative. Partea oficială a petrecerii se apropia de final. Moderatorul încerca să încurajeze pe invitați să danseze și să participe la concursuri. Elena Sergievna a planificat întreaga aniversare ca pe o partitură. De ce atunci se simțea atât de tristă în suflet? Se certa pentru această ieșire prostească și crudă pe care i-a făcut-o fiului ei. Se condamna pentru lăcomia cu acest apartament, care, de fapt, era complet străină. Nimeni pe acest pământ nu știe cât de mult o apasă, o devorează singurătatea. Această idee cu apartamentul era o șansă de a atrage atenția asupra ei pentru o vreme. A copiilor. Și, dacă are noroc, poate și a nepoților. Discuțiile ei cu familia prin video. Este oare aceasta o salvare? Ecranul laptopului se va stinge și din nou va fi singură în apartamentul ei, care îmbătrânește, la fel ca ea. A organizat acest banchet cu un singur scop să fie, măcar pentru o seară, în centrul atenției. Toate prietenele ei erau, practic, doamne căsătorite sau cu copii și nepoți, iar ea căuta în viața acel bărbat care să fie măcar vag asemănător cu el, cu al ei Leoniu, Leoniuț, Leonid. Nu l-a găsit.
Elena Sergivna a privit cu un ochi critic masa, a chemat cu autoritate o chelneriță, i-a ordonat să schimbe farfuriile și să se pregătească pentru servirea primului fel de mâncare cald. Uneori, în cazuri rare, îi plăcea să fumeze. Întotdeauna purta cu ea țigări de damă, lungi, maro, aromatizate, astfel încât să fumeze cu stil. După ce și-a pus țigara în muștiuc, s-a îndreptat spre camera de fumat cu canapele din piele moale și scrumiere strălucitor decorate. Prin ușile de sticlă observa publicul. Se părea că toată lumea era mulțumită, se distra, se amuza. Despre ea, după toasturile triumfătoare, uitaseră deja, a început să vorbească din obișnuință cu ea însăși. Îmi amintesc, doamnă evidentă, că nu mi-ai promis minuni. Oamenii iubesc să fie la astfel de evenimente, să se arate, să se uite la alții, să se întâlnească cu cunoscuți pe care nu i-au văzut de 1000 de ani. Nu te-ai gândit că te vor purta pe mâini toată seara. Așa că stai liniștită, ca într-o sală de spectacol. Pentru o clipă, Elenei Sergivna i s-a părut că a văzut în mulțime un chip mai familiar. Un bărbat vorbea cu nora ei Inga. Amândoi se uitau în jur și discutau ceva cu emoție. Nu se poate, pentru că nu se poate niciodată. Elena își amintea bine această expresie consacrată, dar acum, prin ușa de sticlă a camerei de fumat, își vedea viziunea, prima și singura ei dragoste, pe al ei Leoniu. Cum a ajuns el aici, la aniversarea ei? Este pur și simplu fantastic. Când ai doar 18 ani, ți se pare că totul îți este la îndemână. Mai ales dacă ai părinți grozavi, care ți-au întins deja covorul roșu în fața pașilor tăi. Elena stătea pe turnul salvamarilor pe plajă. În timpul prânzului, la marginea apei, era puțin aglomerat. Dacă vrem să fim foarte exacti, erau doar 2 persoane, ea și marea. Corpul de apă imperturbabil rula încet spre țărmvaluri mici albastre cu spumă albă pe margini. Nici furtună, nici calm total. Se poate nota. Soarele privea cu imperturbabilitate această imagine. Părinții grijului o trimiseseră la mare pentru a se odihni. Pentru câteva luni. Și acum, până la sfârșitul termenului ei de exil în Soci, mai rămăsese doar 2 săptămâni. Conștiința dormea dulce. Nu-i șoptea la ureche că orice student sovietic din anul 2 ar fi fost acum fericit să-i ofere soarta o astfel de oportunitate. Dar Elenei îi era deja plictisitor aici. În casa directorului, care îi revenea tatălui ei prin funcție și statut, vecinii se schimbau constant. Acum i-au pus alături o mamă a unui oarecare ministru din Moscova, o mătușă destul de liniștită, cu vreo 40 de ani, sau poate chiar mai mult decât Elena. Ei bine, despre ce poți vorbi cu ea? Așa că Elena a fugit la mare. Lucrătorii de la fabrica tatălui ei credeau că palatul directorului este ceva special, luxos. Ce excese în zorii anilor 80 ai secolului 20 într-o țară pătrunsă de patriotism. Nu, fără îndoială, directorului unei mari întreprinderi de apărare nu-i se cuvenea să se odihnească în aceeași cameră cu muncitorii. Iată că i s-a rezervat o căsuță separată, confortabilă, cu toate facilitățile, cu un dormitor pentru 3 persoane, un hol mic cu 2 fotolii și chiar un televizor separat și un frigider mare. Intrarea în locuință este înconjurată de arbuși deasă, care încântă cu florile lor aromate aproape tot timpul. Departe de ochii curioșilor, mai puține întrebări. Elena a învățat deja pe de rost fiecare centimetru din căsuță și acum se simțea plictisită. În curând vor începe cursurile la universitate, toată gașca ei de tineri se va aduna în oraș, iar acum i s-a spus să se bălăcească, să se bronzeze, să-și adune forțele. Oare părinții nu înțeleg că astfel de vacanțe pasive sunt o tristețe mortală? A dat jos halatul de baie, și-a strâns părul într-o coadă de calpufoasă pe ceafă și a intrat din nou în apă. Marea nu o plictisea niciodată, dar chiar și îmbrățișările sale sărate nu o bucurau astăzi. După ce s-a bălăcit bine, Elena a ieșit din apă, el stătea pe turnul salvamarilor și observa în tăcere cu ochii săi gri atenți, bronzat aproape de negru. De obicei, soarele lasă o astfel de urmă pe localnici, căci doar ei încep să-și expună trupurile la razele generoase încă din mai, dacă nu chiar din aprilie. Băiatul s-a ridicat de pe banca de lemn, a făcut câțiva pași spre ea și s-a oprit. Acum ea putea să-l observe mai bine. Probabil că e frumos. E tot așa sculptat, parcă din piatră. Elena a râs în sinea ei. Da, el semăna cu o statuie a războinicilor romani, era bine făcut. Oamenii ar fi spus că e sportiv, cu trăsături de față corecte, cu părul des și decolorat, cu o privire curioasă, în care se simțea o oarecare prudență. Dacă ar striga tare, el ar dispărea,
ca un prădător surprins în vânătoare. Elena și-a ridicat ochii spre oaspetele neinvitat pe această plajă. Cu ce îți datorezi interesul tău? Băiatul nu și-a îndepărtat privirea, nu s-a intimidat. Te urmăresc de mai bine de o lună, parcă m-ai vrăjit. Oare nu ai observat? Elena a căutat sincer în amintirile și senzațiile ei. O imagine i-a trecut prin minte. Căsuța directorului, iar în adâncul parcului, sub un măr înflorit, se află leagăne. Uneori îi se părea că cineva o observă de pe acele leagăne. Dar imediat a alungat toate aceste gânduri. S-a supraîncălzit din nou la soare, de aceea îi pare. S-a uitat în ochii băiatului. De ce eu? El a dat din cap cu încăpățânare, s-a tensionat, ca o arcură întinsă. Te iubesc. Nu e clar? Elenei i s-a părut complet neclar. De aceea a pus următoarea întrebare. Și ce urmează? El nu a căutat cuvintele în buzunar. Vreau să fiu cu tine. Mult timp. Toată viața. Elena a râs. Dar tu nu mă cunoști deloc. Dar el a răspuns imediat. Ceea ce văd este suficient pentru mine. Elena a crezut cumva imediat că nu glumește, că nu o joacă deloc. A făcut câțiva pași spre ea. Acum stăteau foarte aproape. I-a întins o palmă puternică. Leonid, iar tu știi, ești Elena. Elena, hai să ne plimbăm puțin pe malul mării. În acel moment, Elenei i-a venit în minte un vers de copil. A fost seara, nu era nimic de făcut. Acum, sub soarele sudic, nu se observa nicio seară, dar într-adevăr nu avea nimic de făcut. Și a început să meargă pe pietrișul fierbinte după Leonid. A jucat rolul efectului curiozității feminine obișnuite. Ce va urma? Ce va întreprinde acest pretendent ciudat și care nu se știe de unde a apărut? Leonid a mers o vreme în tăcere. Elena a început deja să se certe în gând pentru că s-a implicat într-o nouă aventură. Dar atunci au ajuns pe plaja unui sanatoriu. De-a lungul țărmului erau rânduri uniforme de șezlonguri sub umbrele. Departe se vedea un chioșc, în care o vânzătoare rumenă vindea ceva. Leonid a oprit-o cu un gest. Du-te, ocupă un loc. Aici lucrează mătușa mea ca bucătar. Acum îți voi organiza cel mai delicios înghețată. Peste câteva minute, noul cavaler al Elenei stătea deja în fața ei cu 2 înghețate și 2 porții de înghețată. Nu am apucat să întreb ce înghețată îți place mai mult. Vreau să știu totul despre tine, Dodonișca. Elena mânca înghețata, care s-a dovedit a fi cu adevărat delicioasă, și se gândea. E ciudat. Vorbește cu mine de parcă între noi totul este deja decis de mult. Între timp, trebuie să plec în curând. Se va uita și această zi, și această mică aventură, care a diversificat puțin plictiseala vacanței mele. După ce au terminat cu gustarea dulce, Leonid i-a pus o singură întrebare. Poți să te eliberezi mâine pentru o zi întreagă sau ești sub supravegherea cuiva? Te invit în munți la un picnic. Voi hrăni femeia mea cu carne gătită pe jar, o voi adăpa cu apă rece din izvor și cu vin tânăr de struguri. Elena a zâmbit. Ai decis deja că sunt femeia ta? Vei fi? A răspuns cu încredere acest băiat bronzat și puternic. Voi face totul pentru asta. Apoi au notat mult în mare. S-au întins pe șezlonguri și au alergat din nou în apă. Lenia i-a povestit că este orfan. Părinții lui au murit când el avea 16 ani. Apoi a locuit aici cu mătușa lui pe țărmul Mării Negre. A omis detaliile, iar ea nu a vrut să se bage în sufletul lui. A terminat școala în Sochi. De aici a plecat în armată. A servit în trupele de desant. Apoi s-a întors să o ajute pe mătușa în vârstă. Căsuța mătușii Pola era veche, dar încă destul de bună. A amenajat paturi în camere, a cusut lenjerie de pat, a tăiat prosoape din țesătură de vafe, închiriază această locuință vizitatorilor cu 1 rublu pe noapte. Pentru sezon iese destul de bine. Lucrează ca bucătar șef la sanatoriu, având acces la surplusurile din bucătărie. Așa că plătește încă 50 de copeici, o dată pe zi primești prânz cald, ca la sanatoriu. Mătușa, amintindu-și de filmul Fetele, îi plăcea să adauge. Fiecare calorie este la locul ei. Elena s-a mirat. Te fură cu oale? Sau ce? Leonid a râs cu dispreț. De ce să furi? E totul elementar. Restaurantele nu sunt nerentabile. A turnat mai multă apă în supă decât în rețetă și a aruncat câteva oase acolo. Nu a fost zgârcit cu legumele ieftine, ca să fie mai consistent. După prânz, o oală întreagă rămânea, ca și cum ar fi fost culeasă dintr-un pom.
Cineva dintre pacienții sanatoriului s-a lenevit să vină să mănânce după mare, cineva a plecat în excursie pentru toată ziua. Cine mai ține socoteala? Mătușa Pola toarnă totul într-un termos uriaș și îl duce acasă. Pe drum, se oprește la magazin. O pereche de pâini proaspete, un ajutor excelent pentru prima masă. La magazinul nostru se vinde smântână la vrac. Atât de groasă. Mătușa o pune direct în punga de plastic, ca să nu se mai care cu borcanele. Și un butoi de suc de mandarine în loc de compot. Asta e toată rația. La noi se opresc în principal tineri. Un prânz cald îi mulțumește. Mătușa reușește să coacă acasă clătite și plăcinte. Mâine voi lua cu mine. Produsele de patiserie ale mătușii mele sunt extraordinare. Elena l-a ascultat pe Leonid și s-a gândit cât de departe este ea de astfel de realități ale vieții. Funcționarilor de rang înalt li se ofereau rații alimentare și magazine speciale, unde se vindeau produse pe care nu le vezi pe rafturile din magazinele obișnuite. În fiecare zi, în căsuța directorului, aici, în pensiune, personalul servitor aducea o canistră cu lapte, fructe de sezon, gem apetisant, care era fiert în bucătărie, cârnați și brânză. Deodată, dacă oaspeții speciali se înfometează. În căsuță era chiar o masă de ceai, pe care se afla o cutie de ceai indian cu un elefant pe cutie și cafea solubilă într-o cutie metalică rotundă. Vecina actuală a Elenei bea această cafea cu gălețile. Ceștile de pe tavă erau mari, deloc de dimensiunea unei cești de cafea. Mama subministrului, așa cum o numea Elena pe vecina ei, fuma mult. Elena chiar a cerut odată să o răsfețe și pe ea. Tania a refuzat, dar a avertizat-o că țigările ei sunt pur masculâne, tari, că fumează încă din vremea războiului, când era pe front ca o tânără studentă la școala medicală. Elena a privit din nou cu atenție la Leonid. Și la ce oră vom merge mâine în munți? Voi veni să te iau la 10, ca să ai timp să te odihnești și să iei micul dejun. Băiatul era foarte simpatic. De ce să nu continue această cunoștință? În curând se va întoarce la băncile studențești, vor zbura zilele de studiu, seminariile, colocheivii, sesiuni, iar așa măcar va avea ce să-și amintească. Și să se laude prietenelor că, la sfârșitul vacanței, a început o ușoară poveste de dragoste cu un Don Juan local, care i-a mai colorat puțin lunga ei ședere la mare. Pe drumul de întoarcere, pe malul mării, au mers în tăcere. Fiecare se gândea la ceva al său. Elena simțea în interior o ciudată mândrie. S-a îndrăgostit de ea un tânăr neobișnuit, evident mai mare decât ea, mai experimentat, care a reușit deja să cunoască lucruri complicate în viața lui. Pe pragul căsuței directorului, i-a întâmpinat cu calm mama subministrului, care fuma țigările ei tari. I-a făcut o semn lui Leonid, i-a spus Elenei că o aștepta ca să meargă împreună la cină. Leonid, la revedere, a făcut un gest vag cu mâna și parcă s-a evaporat în aer, fără să uite să-i reamintească. Mâine la 10 la tine. După câteva secunde, urma lui a dispărut. Vecina Elenei l-a urmărit cu o privire interesată, apoi s-a întors spre ea și a spus neașteptat: un băiat drăguț. Pe astfel de oameni se sprijină pământul nostru. Elena a rămas surprinsă. Pe ce bază ați făcut astfel de concluzii pripite? Eu nu fac concluzii rapide de obicei. Deja de 2 săptămâni observ cum el face cercuri în jurul tău. Crezi că dacă sunt deja bătrână, nu am oți ageri? El merge pe alee în spatele tău, apoi stă pe leagăne aici lângă tine. L-am numit deja în gând paznicul tău. Credeam că nu va avea curajul să se apropie de tine. Tu ești cea care plutește undeva în nori, iar el este pământean și, mi se pare, adevărat. În ochii lui strălucea o dragoste neascunsă pentru tine. Cu un astfel de bărbat nu ți este frică să te arunci în apă. Aici, zilele trecute, a început o ploaie torențială. Tu, în visurile tale, nici nu ai observat că te plimbi sub ploaia caldă aproape de căsuță. Mă uit, a dispărut cavalerul tău, iar după câteva minute a apărut cu o umbrelă. Dar nu îndrăznește să se apropie și să te adăpostească. De unde a găsit-o atât de repede? Eu am luat o excursie pentru 3 zile. Căsuța va fi în dispoziția ta exclusivă. Nu pierde momentul, nu-l pierde pe băiat. Am spus tot ce aveam de spus. Și mama subministrului a mers cu pași mari înaintea Elenei la cină. Nu a mai revenit la discuția despre Leonid. Când Elena s-a trezit dimineața, în căsuță nu mai era nimeni. Doar pe masă se afla o sticlă de șampanie și un bilețel. O ocazie bună să deschizi acest vin spumant. Nu pierde ocazia, fetiță.
Elena a gândit în sinea ei că vecina ei nu este deloc proastă, privește viața cu optimism. S-a spălat repede și a alergat la micul dejun, gândindu-se: ce îmi va aduce ziua de azi? Oare voi fi străpunsă de săgeata iubirii? A devorat cu entuziasm omleta și câteva clătite cu cafea. După o jumătate de oră, ei mergeau deja cu Leonid peste drum în direcția potecilor montane. El i-a spus că aici este un loc minunat cu o mică cascadă și un lac. Acolo se vor îndrepta. Pe drum, se plângea: iată, locuiesc aici de foarte puțin timp, dar deja m-am îndrăgostit de natura Caucazului. Oaspeții, un popor ciudat. Stau toată ziua sub soarele arzător, până când pielea începe să se cogească în fâșii. Se bălăcesc în mare până la epuizare. Seara se îmbată cu vin de casă ieftin până la nebunie. De câte ori le-am propus să adunăm un grup și să mergem în munți? Degeaba. Dacă seara mai sunt de acord cu ceva, dimineața se grăbesc din nou la plajă. Dacă aș putea, aș construi pentru tine o casă chiar în defileu, aproape de râul montan și de copacii care se agață disperat cu rădăcinile de versanți. Pe lângă toate calitățile lui, este și romantic, a gândit Elena în sinea ei, iar cu voce tare a spus: și ce am face noi aici, singuri în locuri sălbatice? Ne-am crește copiii, pe care i-am învățat și pe ei să iubească splendoarea Caucazului. Elena nu a vrut să dezvolte acest subiect. A întrebat cât mai au de mers. Îi era milă să se uite la Leonid, care căra în spate un rucsac destul de greu. Și de fiecare dată îi oferea mâna când poteca era blocată de bolovani mari și umedii, sau când ea începea să se cațere prea abrupt în sus, ca o șerpie îngustă. Judecând după tot, ghidul ei fusese aici nu odată. În mintea Elenei s-a strecurat un gând trădător de gelozie. Probabil că a mai adus aici alte fete în vacanță, ca să rămână singur cu ele într-un loc retras, unde nu vor fi martori curioși. Parcă citind gândurile ei, Leonid a povestit cu plăcere. Despre acest loc de lângă cascadă, chiar și localnicii știu puțin. Potecile turistice nu sunt atât de sinuoase. Dar aici există garanția că nu va veni niciun urs, niciun public leneș pe poiană. Au mai mers aproximativ o oră până la locul dorit. De câteva ori au trecut printr-un râu rece. Mai bine zis, doar Leonid a pășit în apă. Mai întâi a transportat rucsacul pe malul celălalt, apoi a luat-o pe Elena în brațe și a purtat-o cu grijă pe cealaltă parte. Cu uimire, ea a realizat că îl îmbrățișează cu mâinile de gât și apoi nu vrea să-l lase să plece. Această senzație era complet nouă pentru ea. Apoi au ajuns la o mică cascadă cu o înălțime de nu mai mult de 1 metru. Lacul miniatural pe care îl crea, lăsând apa să cadă de la înălțime, s-a dovedit a fi mai puțin rece decât apa din râu. Elena s-a bucurat că a avut inspirația să-și pună costumul de baie. După câteva momente, se răsfăța în micuța ei băltoacă naturală. Toată oboseala a dispărut ca prin minune. La Leonid, după cum s-a dovedit, mâinile creșteau de unde trebuie, în acel rucsac greu pe care îl purta cu bărbație pe tot parcursul drumului. Era ascunsă o oală cu carne marinat, castraveți și roșii proaspete, o sticlă cu vin de casă, un pachet cu plăcinte. Într-o oală apărută din neant, Leonid a preparat curând pentru ei ceai, pe care l-au distrus împreună cu bunătățile coapte ale mătușii Pola în aer. Apetitul era feroce, iar ei mai aveau câțiva kilometri de parcurs pe potecile montane. Elena a privit visătoare poiana. Va fi ceva de povestit prietenelor. Ea și aproape omul peșterii, care deja stinsese focul și se pregătea să așeze bucățile apetisante de carne pe un alt dispozitiv pentru a le frige. Prietenele vor fi invidioase. O astfel de exotică. Nu voia să se bage în sufletul ei, nu voia să recunoască chiar și în fața ei că s-a îndrăgostit de Leonid foarte repede, inevitabil, puternic. Se bucura să observe toate acțiunile lui, cum se mișcă, cum vorbește. O atrăgea către el, iar această senzație era pentru ea puțin explorată. Leonid nu era degeaba nepotul șefului bucătar de la sanatoriu. Prânzul lor la picnic a fost delicios. Elena nu ar fi putut să creadă vreodată că poate mânca atât de mult. Iar Leonid continua să întindă bucățele noi de carne delicioasă. Nu voi putea să mă întorc, voi fi ca un hipopotam neîndemânatic și foarte sătul. Nimic, te voi purta în brațe, dacă va fi nevoie. Și Elena știa cu siguranță, o va purta. După cină, s-au bălăcit din nou împreună în mini-lacul. Glumeau, râdeau, se stropseau cu apă. O impresiona faptul că Leonid nici măcar nu încerca să o sărute, cu atât mai puțin să meargă mai departe. Uite, ea avea doar costumul de baie pe ea, dar Leonid nu își dădea drumul nici mâinilor, nici buzelor. În cele din urmă,
A început să se simtă puțin jignită. A mințit că o iubește, că vrea să trăiască cu ea toată viața. Drumul de întoarcere nu i s-a părut Elenei greu. Au vorbit mult pe tot parcursul drumului. Tot mai mult avea impresia că îl cunoaște pe Leonid de mult, de 1000 de ani. Chiar și asupra lumii priveau cu ochi asemănători. Numai că în tot ceea ce privește statutul unei persoane, nu s-au potrivit deloc. Leonid vorbea cu dispreț despre copiii persoanelor de rang înalt. Spunea că toți sunt răsfățați, nu știu ce înseamnă viața. Clienții nu foarte bogați care se opresc la mătușa lui au o suflet mai curat. Da, sunt oameni simpli, dar nu își cară bolovani în sân. Elena nu era de acord cu Leonid în această privință. Îi plăcea foarte mult tatăl ei, un mare șef, și avantajele pe care funcția lui le aducea familiei. Îi cumpărau tot ce voia. Nu avea probleme cu banii de buzunar, iar la universitate a intrat cu ușurință. Tăticul a vorbit din timp cu oamenii potriviți, iar ea a obținut cu ușurință un punctaj destul de mare la examenele de admitere. La ce altceva poate visa la vârsta ei? Poate doar la un prinț dintr-o familie bună, care, așa cum spune mama, ar putea să-i fie un partener potrivit. Sora mai mare a Elenei, care deja s-a căsătorit cu un astfel de prinț respectabil, îi plăcea să glumească. Copiii muncitorilor nu ne sunt prieteni. Și în această glumă era o dozare suficientă de adevăr. Când în casa lor se adunau oaspeți, erau în principal copiii elitei de partid și industriale, familiile funcționarilor orașului. Oameni ai artei, precum directorul teatrului dramatic local. Alte cunoștințe nu avea tatăl ei. Toată această lume se angaja în discuții solemne despre afacerile din oraș, despre odihna undeva pe stațiunile țărilor din lagărul socialist european. Pensiunile de pe plajele aurii din Varna erau în vogă. Procedurile din sanatoriile din Cehia erau considerate o opțiune bună. Cine nu a încercat ape minerale în Karlovy Vary? Elena a dat din cap. Acum, mergând alături de Leonid pe poteca montană, nu mai știa dacă compania prietenilor părinților ei era cu adevărat plăcută. Ce să mai ascund? Uneori se plictisea printre aceste fețe serioase, care știau exact răspunsurile la întrebările despre cum să trăiești și ce să faci. La apogeul unei astfel de plictiseli, ea fugea în curtea blocului lor de 5 etaje, se alătura grupului de tineri de pe bancă, care cântau melodii și mâncau semințe prăjite cu poftă. Pedepsele pentru neascultare nu întârziau să apară. După o jumătate de oră, mama Elenei apărea și cu un ton de mentor îi ordona: Elena, acasă. E deja foarte întuneric afară. Așa a fost la 14 ani, așa a rămas și la 18. Era bine că părinții ei nu știau ce libertăți își permitea Elena când sărbătorea cea de-a 18-a aniversare. După multe rugăminți, i s-a permis să sărbătorească ziua numelui într-un cafe cu șampanie și un bufet dulce, să invite colegii de clasă, nu doar pe cei aleși de tata-mama din familii cunoscute ale orașului. Acea aniversare a fost departe de petrecerile corecte ale tinerilor comuniști. În loc de o patiserie, grupul lor a năvălit într-un bar, iar banii alocați pentru dulciuri au fost cheltuiți pe cocktailuri colorate cu paie elegante și felii de lămâie, care decorau marginea unor pahare înalte din sticlă. Totul era ca la adulți. Elena își amintește și acum cu un fior de acel bal al majoratului ei și de colegul de clasă, care s-a oferit să o însoțească. Li s-a părut că cocktailurile nu erau suficiente, așa că au trecut la șampanie pură, cu bule jucăușe. În capul Elenei se făcea o furtună, iar înainte de asta a încercat cu îndrăzneală să fumeze o țigară. Și furtuna din cap s-a transformat într-un uragan. Și a fost nevoie ca tocmai acel coleg de clasă să se gândească să o sărute în hol. Părea un băiat înalt, simpatic, care nu ar fi trebuit să provoace repulsie. Dar Elena a început să se simtă imediat iritată. Totul era dezgustător, până la repulsie. Bine că stomacul ei a avut milă și nu și-a exprimat nemulțumirea față de cantitatea enormă de băutură spumantă consumată de ea. L-a respins pe pretendent cu fermitate, în ciuda tuturor obiecțiilor lui, a șoptit printre dinți: Ce? Te-ai crezut în stare? Cine ești tu și cine sunt eu? Gândește-te uneori cu cine poți să-ți întinzi mâinile și cu cine să te ferești? Băiatul s-a retras cu furie, a lăsat-o, măsurând-o din cap până în picioare cu o privire disprețuitoare. Te-ai imaginat o prințesă de sânge albastru? Degeaba, nu ai nimic atât de special în tine, în afară de tatăl tău celebru. Vei ajunge să te căsătorești cu cineva, vei rămâne singură. Elena s-a întors acasă cu sentimente amestecate. În cuvintele acelui pretendent întâmplător era o dozare de adevăr. Dacă vorbim despre feii prietenilor și părinților, nu se vedea nimeni mai plăcut,
iar băieții din grupul lor o ocoleau de la distanță. Deși părea destul de frumoasă, era arogantă și mândră. De ce să piardă timp pe o astfel de fată, când în jur sunt fete mai ascultătoare? Așa că a ajuns să nu aibă până acum un băiat pe care să-l numească al ei. Poți să cânti o melodie. Toate prietenele s-au dispersat în perechi în tăcere, iar eu rămân singură în fiecare seară. În timp ce se gândea la toate acestea, au ajuns cu Leonid la căsuța directorului. Elena s-a întors spre băiatul care i-a oferit o plimbare minunată și a propus calm: "Hai să bem ceai. Sunt obosită, dar mai bine ar fi o cafea. Avem aici cafea instant. Nu trebuie nici măcar să o preparăm." Leonid i-a pus o întrebare neașteptată. "Ești sigură?" Ea nu s-a lăsat intimidată. "Absolut." În interior, Leonid a început să examineze cu interes vilele de vacanță ale șefilor. A hârșit neclar, fie cu aprobat, fie din nou cu ironie. S-a uitat la sticla de șampanie care stătea pe masă. A oftat când Elena a scos din frigider fructe, brânză tare, cârnați afumații. Da, nu era supă de prânz cu smântână și pâine. O altă lume, alte reguli. Să deschidă șampania sau este aici pentru un decor comun? Vecina s-a ocupat să ne răsplătească, așa că deschide, de ce să o păstrezi? Dopul sticlei a sărit deja după câteva secunde. În mâinile lui Leonid totul mergea de minune. Elena și-a amintit de tatăl ei, de toată munca masculină din casă, pentru care lucrau oameni special instruiți. Leonid i-a întins un pahar gros cu șampanie. Nu s-a găsit altă veselă la îndemână și a spus cu umor un toast: "Pentru viitorul nostru fericit, dar să știi că vreau să avem 3 copii." Elena a zâmbit. "Ca să se nască copii, trebuie să depunem un efort." "Te-am înțeles," a răspuns imediat Leonid și a făcut un pas decisiv spre ea. "Îmbrățișează-mă, restul îl voi face eu." După o secundă, ea s-a cufundat în bâlândețea lui. Elena Sergivna a stins o țigară. Cu o mers regal, s-a îndreptat spre Inga și interlocutorul ei. Cu calm, l-a atins pe Leonid pe umăr. "Ai maniere ciudate, prietene. Ai dispărut după cele 3 nopți ale noastre și ai decis să apari abia după 40 de ani. Nu mă așteptam să te văd aici, mai ales la aniversarea mea. Și nu te-aș fi văzut dacă nu era minunata ta noră Inga. Ea m-a găsit după confesiunile tale. Și a decis să organizeze întâlnirea noastră, ca să putem pune toate punctele pe i." Elena Sergivna a început să-și amintească cu dificultate ce ar fi putut să-i spună nurorii sale. Nu păreau să fi fost atât de apropiate încât să-și deschidă sufletul. Apoi, în minte, a zburat o cometă și a apărut o amintire. Inga venise odată să o ajute cu treburile casnice, iar apoi a rămas să doarmă la ea. Au petrecut seara la șemineu cu vin. Atunci, Elena a recunoscut pentru prima dată unei persoane străine că a iubit și iubește toată viața un singur bărbat din tinerețe și că din această cauză s-au destrămat 3 căsnicii ale ei. Căuta la soț asemănarea cu el, singurul, dar se dezamăgea repede. Bărbatul vieții ei a dispărut misterios după 3 zile petrecute împreună. Nu a căutat să o găsească pe mătușa lui în sanatoriu, considerând că ar fi o umilință pentru ea. S-a întors acasă după 10 zile, fără să-l mai vadă pe Leonid. Și doar vecina din casa directorului știe câte lacrimi a vărsat atunci. O mângâia cu mâna ei deja ridată. O mângâia pe cap și repeta: "Nu puteam să mă înșel atât de tare în el, draga mea. Aici e ceva în neregulă." Elena nu a vrut să afle ce anume era în neregulă în romanul ei fierbinte de vacanță. A decis că Leonid doar s-a jucat cu ea. Ca o pisică cu un șoarece naiv. Și atât. Un lucru nu putea înțelege. Au avut 3 zile și nopți atât de minunate, încât îi se părea că uneori atinge cu mâna stelele strălucitoare de pe cerul de catifea sudic, îmbrățișând soarele. Nu putea să mintă și să se prefacă așa. Nopțile lor erau atât de magice, încât uneori uita să mai respire. Nu ieșeau din căsuță, râdeau doar că își distrug rezervele din frigider, iar acestea, printr-un mod inexplicabil, se reumpleau. Apoi, Elena s-a trezit dimineața și nu l-a găsit pe Leonid lângă ea. Și după câteva ore a realizat că el nu mai era deloc lângă ea. Elena Sergivna nu voia deloc să se lase purtată de aceste amintiri triste acum. Să-i povestească lui Leonid, să afle de la el de ce a fost totul așa. 40 de ani în spate, ca cei 2 kilometri din munți. Nimic nu mai poate fi făcut. Viața aproape că a fost trăită. Inga, tacticoasă, s-a dizolvat neobservată în mulțimea invitaților. Leonid, ca atunci pe potecă, a luat-o pe Elena de mână și a dus-o cu el.
Conversația a început deja pe drumul spre o masă îndepărtată. Cât am așteptat toată viața acest moment de întâlnire cu tine. Ai așteptat? S-a mirat Elena Sergievna. De ce atunci ai abandonat totul pe drum? Ai spus că vrei să trăiești toată viața cu mine, iar tu ai dispărut misterios. Așteaptă să tragi concluzii, așează-te. Îți voi explica totul acum. Când am ieșit din căsuță, ca să culeg flori pentru tine de dimineață, în timp ce toți dormeau, ei deja mă așteptau în spatele unui arbuște, paznicii de la pensiune. Executau ordinele tatălui tău. Crezi că cârnații și brânza din frigider apăreau de la sine? Le aduceau din bucătărie de dimineață, iar noi nu ne ascundeam prea mult. Ușile căsuței nu erau închise de vizitele străine. Dormeam liniștiți, îmbrățișați, în timp ce ochii la comii își potoleau curiozitatea, umplându-ne rezervele. Semnalul tatălui tău despre comportamentul lipsit de rușine al fiicei a plecat imediat. Oamenii nu au stat degeaba. Personalul unităților de vacanță este de obicei recrutat din rândul localnicilor. Aici toți se cunosc între ei. Așa că, ce, de unde și cât, am aflat mai târziu de la mătușa mea. Paznicii mi-au pus imediat un ultimatum, să nu mă gândesc să mă întorc în căsuță. Nu i-aș fi ascultat, desigur, dar erau zdraveni. M-au prins cu mâinile albe și m-au aruncat afară pe poartă. La final, unul dintre ei a șoptit printre dinți. Nu mai încearcă, cățel, să te apropii de ea, nu-ți vei mai aduna oasele. Îți este interzis să pătrunzi pe acest teritoriu, iar noi ne vom asigura că o vei respecta. A intra în pensiunea voastră a fost întotdeauna o joacă pentru mine, dar de data aceasta te-au ascuns bine. Mi s-a părut că oriunde mă apropiam de gard, paznicii apăreau imediat, pe care nu-i văzusem înainte. Nu ai venit la plajă, nici în acea zi, nici în următoarea. Nici măcar vecina ta din căsuță nu era de găsit. Am scris o notă și am vrut să ți-o dau. M-am simțit ca și cum câini răi m-ar fi înconjurat din toate părțile. Tatăl tău știa să-și protejeze comoara. Am reușit să te văd de la distanță doar o singură dată. Mergeai dinspre cantină, tristă, pierdută, parcă fără viață, și nu ai mai apărut pe plajă până la plecare, oricât am bătut în jurul pensiunii. Apoi ai plecat și eu m-am întristat foarte tare. Nu i-am dat pace mătușii Pole, ca să-mi găsească adresa ta. Mătușa a reușit. După 2 zile, deja mergeam spre orașul tău. O clădire de cărămidă cu 5 etaje. Te duceau la cursuri și te aducea înapoi mașina de serviciu a tatălui. Din nou nu am putut să mă apropii. Atunci am decis să merg la bancă. Am așteptat să vină tatăl tău la prânz și am sunat la ușa voastră. Elena Sergievna s-a tensionat. Asta nu se poate. Părinții nu i-au spus nimic despre vizita lui Leonid. Nici nu au clintit o sprânceană, nici ei, nici sora ei mai mare. Nici un cuvânt, nici măcar o aluzie. Ce an greu a trăit ea atunci după iubirea care i-a ars inima cu Leonid. Se adâncea în amintiri, își răscolea sufletul, gândindu-se că a supărat cumva, inventând motive pentru dispariția lui, până la versiuni de detectiv. Dar el, se pare, venise pentru sufletul ei. Ce voia? Leonid nu a început să o hrănească cu enigme, a explicat imediat că venise să-i ceară mâna părinților ei. Cum a râs tatăl ei de el atunci, până la lacrimi. Domnule tânăr, probabil ai fugit dintr-o casă de nebuni? Elena mea și un băiat fără nume, fără adăpost. E suficient că ai folosit-o pe fata mea. Spune-i mulțumesc că nu am forțat-o să scrie o declarație că totul a fost împotriva voinței ei. Te-aș fi închis pentru mult timp. Acum părăsește casa noastră, logodnic fără loc, și nu îndrăzni să o cauți pe Elena la universitate. Te voi găsi din pământ. Din apartamentul tău am ieșit ca un plin de scuipat. Dar asta nu m-a oprit. Am aflat că clădirea în care se află facultatea ta este la marginea orașului. Am alergat acolo, ca să te întâlnesc de la cursuri. Trebuia să mă explic cu tine. Volga neagră, care se furișa pe toată distanța după autobuz, nu am observat-o. Am văzut-o doar când am început să traversez strada. Se întuneca. În acea zi aveai niște seminarii târzii, cum am aflat înainte, sunând la decanat. Pe drum nu erau alte mașini. Șoferul tatălui tău m-a lovit cu mașina, trădător, brutal, neașteptat. M-a aruncat în sus, iar apoi o forță necunoscută m-a aruncat într-o parte. Ultimul lucru pe care l-am văzut înainte de a-mi pierde cunoștința a fost fața zâmbitoare a tatălui tău. Mi s-a părut că se freacă pe mâini cu răutate. Apoi, mașina lui de serviciu,
făcând o întoarcere bruscă pe drum, a dispărut din vedere, lăsându-mă să mor. Ascultându-le pe Leonid, Elena a început să caute frenetic țigările în poșetă, iar el a înțeles imediat ce-și dorea, întinzându-i pachetul său. La barul cu băuturi, barmanul s-a mișcat nemulțumit, dar administratorul a reprimat reacția lui cu un gest. Astăzi este un banchet pentru o oaspete specială, iar sala poate fi aerisită mai târziu. Elena Sergievna nu a văzut nimic din toate acestea, ea era plină de ură. Nu, deloc nu pentru Leonid, ci pentru tatăl ei, care a murit acum 2 ani. Ce dorință avea acum să-i privească în ochi și să-i pună toate întrebările. Nu a fost niciodată o doamnă cu ochelari roz. A perceput realitățile vieții cu luciditate, dar nu ar fi putut să se gândească că tatăl ei, atât de respectat de toți, a putut să lase liniștit pe marginea drumului un om să moară doar pentru că îl consideră un plebeu. Ce a fost mai departe? A întrebat ea îngrijorată pe Leonid. Ești aici, în fața mea, viu și complet sănătos. M-a găsit o tânără poștașă. Ea livra telegramă urgente în această zonă, lucrând suplimentar pentru a-și întreține fiul. Ambulanța a venit repede, la fel și reprezentanții serviciului de poliție. La întrebarea cum s-a întâmplat accidentul, am răspuns că nu am văzut nimic, am pierdut cunoștința pentru scurt timp. Nu puteam să-l denunț pe cel care a făcut asta, căci el era tatăl tău, iar eu te-am iubit mai mult decât viața. Inima a fost străpunsă de forma trecută a verbului am iubit, a lovit tâmplele, ca un băț, înseamnă că nu mai iubesc, nu m-am gândit la el toată viața, așa cum am gândit eu la el. Ea a întrebat nerăbdătoare ce a fost mai departe. Tatăl meu nu a vrut să afle despre starea ta, dacă ești vie, moartă, rănită. De ce? Povestea cu educația mea a continuat. Oamenii tatălui tău m-au găsit în spital. Se pare că voia să știe dacă am învățat bine această lecție. Le-am spus cu îndrăzneală că mă voi ridica și te voi căuta din nou. Și atunci mi-au pus ultimatumul lor. Mi-au promis că îmi vor da ocazia să admir cum va arde căsuța mătușii Pole. Au spus că în orașul Sochi nopțile sunt întunecate. Nimeni nu se va mira dacă într-o casă cu multe construcții din lemn va avea loc un incendiu. Am înțeles că am pierdut, că mă aflu între 2 focuri. Nu pot să dezvălui planurile negre ale tatălui tău, ca să nu te fac să suferi. Nu pot să-mi pun mătușa râzătoare, care s-a străduit atât de mult să mă înlocuiască pe părinți, în pericol. Poate că mă vei judeca? Dar m-am predat, m-am împăcat. Spre bucuria tatălui tău, am promis solemn că nu voi mai căuta întâlniri cu tine. Atunci m-am împrietenit cu salvatoarea mea involuntară. În orașul vostru nu aveam pe nimeni, iar ea tot venea la mine în spital, aducând supe și terci. Am fost grav rănit. Mâinile, picioarele, toracele au fost afectate. Așa că tratamentul a durat mult. Toamna aurie a reușit chiar să cedeze drepturile sale toamnei târzii. Cerul era mohorât, gândurile din interiorul camerei de spital erau mohorâte. Mi-a fost foarte dor de tine, chiar simțeam o durere reală în inimă. Adesea, eu și Lucia doar stăteam și vorbeam mult. Visam că mă voi face bine și ea va veni în vacanță la Sochi să mă viziteze. Lucia era cu 12 ani mai mare decât mine, dar nu era vorba de diferența de vârstă. Încă te iubeam foarte mult. Iar ea își iubea soțul ei neîndemânatic, cu care s-a despărțit din cauza beției lui nesfârșite. Așa că ne înțelegeam durerile dintr-o privire. Indiferent cât de mult a trecut timpul, recuperarea mea s-a încheiat totuși. Medicii au făcut tot ce au putut. Uneori, când mă oboseam, mai șchiopătam puțin, dar asta era deja o nimica toată. Mesagerii tatălui tău nu m-au mai deranjat. M-am externat din spital și am plecat acasă. Bucuria mătușii nu avea limite. M-am convins încă o dată că am făcut o alegere amară, dar corectă. După câteva luni, vara, Lucia a venit în vizită la mine. Mi-a fost atât de dor să încălzesc sufletul pentru tot ce a făcut, încât am făcut tot posibilul să-i arăt stațiunea și locurile mele preferate. Chiar am dus-o cu fiul meu la cascada noastră. Atunci avea deja bine peste 30 de ani, singurătate, nedaptare, o lungă dorință de atenția bărbaților. Odată, într-o seară târzie, a venit la mine în mansardă. Nu am alungat-o. După întâlnirile noastre cu tine, trecuse deja aproape un an, iar eu eram atât de tânăr, sănătos, viu, încât toate acestea nu ne-au lăsat șansa să ne abținem. Lucia, punându-și fiul la somn, acum se urca la mine în fiecare seară și ne vindecam dorul unul altuia. I-a plăcut și mătușii mele Plușca. Când a venit vremea ca oaspeții noștri să plece, am propus-o pe Lucia,
surprinzător pentru mine. Ce veți face în acest oraș prăfuit? Vino cu fiul tău aici, în subtropice. La noi aproape nu este zăpadă iarna. În februarie înfloresc mimozele, iar coniferele și palmierii ne încântă ochii tot anul. Lucia s-a mutat la noi după 6 luni. S-a stabilit în casa mătușii Pole, care a fost foarte fericită cu o astfel de ajutoare. Nu ne-am iubit niciodată cu adevărat. Amândoi eram iubitorii unici. Ne-am împărțit adăpostul, ne-am salvat unul pe altul de singurătate completă. Împreună cu gazda casei, întâmpinam și însoțeam turiștii în fiecare sezon, trăind sezonul cald în eterna succesiune de grisi. M-am înscris la Universitatea Cuban, am obținut o profesie tehnică, dar diploma mi-a fost puțin de folos. Toate forțele le-am dedicat casei care începea să se degradeze, până când, într-o zi frumoasă, am reușit să o reabilitez complet. Acum am propria mea casă de oaspeți, care aproape nu este părăsită de fanii săi de căldură și confort. Fiul Lucia a crescut, a terminat o școală militară, s-a căsătorit, călătorește din cauza serviciului în întreaga lume cu familia. Ne vedem rar. Irina Sergievna a oprit fluxul de cuvinte. A fumat din nou, îndeplinind astfel planul său anual de țigări. Le scotea doar în momentele de cea mai mare emoție și cele mai puternice sentimente. Ai spus acum cu exactitate, acum am propria mea casă de oaspeți. Dar ce s-a întâmplat cu mătușa, Lucia? Te-ai trecut pe tine singur ca proprietar? Leonid a suspinat trist. Am rămas singur, ca un deget. Polușca a plecat acum aproape 10 ani, iar Lucia, vara trecută. Amândouă au fost muncitoare neîncetate. Pe astfel de femei se sprijină lumea. Le sunt infinit recunoscător amândurora. Mă vei întreba de ce nu te-am găsit când mătușa Pola nu a mai fost. Nu sunt atât de naiv. Am înțeles că tu, fără îndoială, ești căsătorită de mult. Am considerat că nu am dreptul moral să mă bag în viața ta după atâția ani. Nu, Lucia știa tot despre tine, că te iubesc și nu te uit, că trăiesc mental cu tine. M-ar fi lăsat fără supărare, dar am considerat că trenul nostru a plecat deja și deodată m-a găsit Inga, nu-mi venea să cred urechilor mele că mă mai ții minte. Nu-mi permiteam nici măcar să visez că te voi vedea din nou. Dar nora ta a fost atât de insistentă în invitațiile sale la această aniversare, atât de sigură că te va face fericită, atât de convingătoare că ea și soțul ei Gleb te iubesc foarte mult și vor să-ți facă o plăcere, încât am acceptat această aventură. Și iată-mă aici. Elena Sergievna nu i-a mai dat voie să spună niciun cuvânt. I-a luat mâna, a sărutat-o pe interiorul palmei, i-a privit în ochi, iar apoi a anunțat: și-ți voi răspunde tare, în fața tuturor. Sărbătorita mergea prin sala restaurantului cu mersul ei, preferat de adevărată regină. Căci nimeni aici nu știa că în sufletul ei a rămas acea fetiță nefericită, fără loc, care și aștepta pe al ei Leonid în căsuța directorului. Acum s-a apropiat de Tamada, care se zbătea lângă scenă. A luat microfonul de la el, cerând un minut de atenție din partea invitaților. Dragi mei, astăzi este cea mai fericită zi din viața mea. Și nu pentru că am aniversarea astăzi și voi v-ați adunat să mă felicitați. Este vorba despre altceva. Copiii mei dragi, Inga și Gleb, mi-au făcut cel mai important cadou pentru această dată. Au invitat la sărbătoarea mea pe cel pe care l-am așteptat toată viața. Nici o valoare materială nu va putea înlocui această nouă fericire. Și, de asemenea, Inga a ales pentru mine cercei minunați cu smaralde. Acum îi voi purta, ca să vă puteți bucura de ei. Dar asta nu e tot. Gleb a rezervat pentru mine și bărbatul meu iubit o cabină pe vasul de croazieră. Vom putea în sfârșit să fim împreună în această croazieră magică. Trebuie să ne compensăm multe unul altuia. Și tuturor vă doresc să nu obosiți niciodată să așteptați fericirea voastră, iubirea voastră, și într-o zi ele vor veni cu siguranță la voi.